Bună, se aude ceva, băi? Băi, nu se aude nimic. A, ba da. Bună și v-am găsit pe acest, din nou, acest filmuleț. Am făcut 3 cu un pet și am un pet R. Am făcut mai multe trade-uri. Da. Și am un pet, e Ox. Da, Ox. Numai că cineva i-a schimbat numele, așa că o să merg acasă la mine. Și, da, nu știu ce are de nume pe acum, dar ok. Și vreau să vă spun că, ce să zic, asta o să fac o chestie foarte drăguță. O să mă îmbrac toată în gri, adică skin-ul meu va fi în gri. Și, da, aici este casa mea, după cum v-am și spus. Eu și cu Oxul meu intrăm în casă. Eu dau loc la casă pentru că mi intră oamenii în casă, nu pentru că ăsta, dar nu dau acum un loc pentru că mi intră oamenii în casă și văd că n-am terminat și nu vreau. Pun Oxul la somn, Metal Ox, da, nu contează. O să intru aici la dress-up și o să încep cu un păr, nu știu dacă există păr, da. Ceva, o față, uite, fața asta e cam bună pentru că, da, ceva gri. Deci, o să vă arăt eu ce o să găsesc acum gri. Deci tot ce am găsit acest laptop și o să mă duc să-mi caut un păr. Nu, niște haine. Hai că caut acum să vedem ce găsesc. Am găsit haine din acestea, dar nu știu ce mi se întâmplă, că nu mi se vede deloc skin-ul. Știi că la mine skin-ul, hainele, dar o să caut și ceva gri, mai un păr mai gri, așa, nu contează. Am găsit părul ăsta și acum merg aici să văd ce găsesc gri, o să scot ăștia și mă reîntorc când găsesc ceva gri. Am găsit un șobolan gri, da, se pune, chiar dacă are un pic roșu, nu contează. Am găsit și o codiță gri, chiar dacă, da. O să scot laptopul ăsta de pe spate, tabletă, ce-o fi și aia. Și o să las așa, nu contează. Deci am un șobolan pe cap, nu mai contează. Șobolanul va locui cu mine. Deci nu mai am ce să spun cu șobolan cu tot și da. Și după cum se pare, eu nu mai vreau să iau nimic. Nu știu ce cu cercii ăștia sunt negri. Dar nu contează, eu nu o să mai iau nimica. Numai că o să-mi iau asta de la skin-ul meu. Asta e de la skin-ul meu, dar o las pe asta că e super drăguță și nu contează. Da, o las pe asta. Și acum Oxul meu cu șobolanul meu din cap. Chiar dacă părul ăsta e mai alb, nu există, sau există păr, dar nu există în jocul ăsta păr gri. Deci am mai decorat pe aici și Oxul meu pe aici cu tot așa. Ce vreau să vă spun, ia uitați cât de bine am făcut. Aici am scris baby sleep, adică bebelușii dorm. Dai seama că dacă pui patul pentru dormit, înseamnă că pe tău, nu contează ce vrei tu să pui, doarme. O să mă duc în oraș cu Oxul meu și cu șobolanul meu din cap. De atât de drăguț, bai de cât de drăguț îi. Și la urmă, când o să termin asta, o zi de gri, eu o să-mi recapăt skin-ul. Deci ne vedem în oraș, în centru, nu contează. M-am teleportat, dar am zis că da, o să fac 3 cu această tipă, numai că petul meu acesta, ca într-un fel pet din acela am și eu, numai că este R și al ei scrie că este fără. Da, nu știu. Eu acum, dacă se aude ciudat, o să vă spun pentru că eu acum, nu știu, mi-a venit și mie o idee ciudată, dar vorbesc prin căști. Da, nu contează. O să vreau să fac 3 cu tipa asta. Please, tipă, please. Uee! Ia să-mi dea petul ei fără. Nu, băi, o să-mi scrie să dau ad. Să-mi dau și pătul ăsta. Te rog, dă-mi pătul ăla. Gata. Hai să facem 3 tipă.
Oh my god, dar ce fac cu Mega Ox-ul meu? Metal Ox. Nu, dragii mei, fac schimb pe Metal Ox. Te rog să dai decline. Te rog să dai decline. Te rog. Hai, mă. Hai de fată. Mi-e frică. Yes, a dat decline. Oh my god. Eu eram bucuroasă să-mi dea decline. Știi de ce? Cu Docu șobolanul meu. Nu știu, dar îmi place mult șobolanul ăsta de pe cap. Cum l-am găsit, așa îmi rămâne. Prietenul meu pe viață. Prieten pe viață. La, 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 la. Da. Mai am peturi gri pe aici, pe undeva, așa zic. Bine că mi-am păstrat peturi ca să fac peturi strălucitoare. Deci, vorbesc cam ciudată, știu. Uite și pe tipa aia fără față. Lol, e neagră. Târai de plis pet gri. Târa de plus pet gri. Nu știu cum să scriu gri. Please, pet gri. Grai. Nu știu cum să scriu gri. Îmi scrie și mie, vă rog, în comentarii cei care se uită. Mai ales că și pe tipa aia cu pătul e un tip pe nără. Bă, stai, bă, tu, tipul are gri. Bă, tipul, petul tău are gri sau albastru. Dar se vede că are gri. Te rog, de-mi accept la trade. Cred că dacă îmi vede șobolanul ăsta pe cap. Please, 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 no! Ia uitați cum fac eu. Deci nu vreau să fure cineva trade-ul. Voi știți că de mult vreau să fac eu trade pe chestia aia. Uite câte drăguțari! Is this letter or not trading? Bear! Sau de cam ciudat pentru că vorbești prin căști. Yes, boys. Stai un pic. Am petul ăsta. Stați un pic, al lui e NR, al meu e FR. Nu o să-i dau accept. Știți de ce? Pentru că al lui e NR și al meu este FR. Mega Neon FR vrea el. Vai, Doamne. Vreau să mănânc. Voi știți că te drăgăți șobolanelul ăsta? Ce se întâmplă? Alo, ce mi se întâmplă? Stați un pic că nu știu ce mi se întâmplă. Am reintrat pentru că, nu știu, mi s-a băguit caracterul și... Da. Am reintrat iar... Lol, cât de drăguț e iar șobolanul ăsta de pe cap. Am crezut că mi se schimbă. Glumeam. Băi, cât de drăguț e șoxul ăsta. Uite. O să vă arăt turul casei. Pentru că asta e casă mare. Și eu v-am arătat turul numai casei mici. Aici nu știu ce să fac. N-am idei momentan. Dar vreau și eu să vă abonați la mine ca să pot să mai filmez și eu mai multe chestii împreună, ca să fim împreună să fiți niște urmăritori pentru mine, pentru că chiar îmi doresc asta și îmi doresc să-mi dați și un like ca să mă rețineți aici, ca să pot să decorez. Deci, astăzi vă spun un secret foarte drăguț. Dacă urmăriți până la final și îmi scrieți în comentarii, eu o să-mi spuneți cum să decorez camera asta. Puteți să îmi spuneți, uite, așa, la canapea, unde e canapeaua aia albastră, o colorez în culoare, în orice culoare, să nu fie bucătărie, să fac cameră pentru oaspeți, ba să o las sau să o schimb, să o fac mai modernă. Oricum, pot să fac loc de joacă, depinde ce vreți voi. Adică orice vreți, eu o să scriu. Aici nici n-am început, deci orice vreți voi fac. Am început numai pentru că vreau o bucătărie, dar da. Nu știu dacă se aude, pentru că nu știu dacă se aude. Da.
Bine, cam acesta a fost episodul. Nu uitați să dați un like, să vă abonați. Pa!